Am revenit așadar în direct la emisiunea Ce vor plantele. Vrem să răspundem în această emisiune și la întrebările adresate pe adresa de e-mail cevorplantele@rondluctv.ro și mergem prima dată să răspundem unei telespectatoare care ne scrie insistent cu ce se tratează o insectă pe care o are în curte. Am descoperit-o și noi acum. Popular se numește vaca popii sau vaca domnului, vaca și este roșu cu negru. Da, este roșie cu picățele negre, da. Haideți să le spunem celor care ne urmăresc dacă este dăunătoare această insectă nu și este, cum o putem. Deci insecta nu este dăunătoare, ea se localizează de regulă pe fundațiile la case. Haideți să și vedem, unde, colegii din regie aș unde dori să este afișez. Căldură, unde bate soarele. Și se combate foarte, foarte ușor orice insecticid aplicat, că ea stă în mușuroaie, stă în colonii. Și dacă aplicăm un insecticid acolo, se poate rezolva problema foarte ușor. Dacă îi găsim cuibul pe lângă fundațiile la casă sau undeva, se poate pudra cu furnitel. Este un insecticid care acționează atunci pe loc și rezolvă problema. Foarte multă lume se plânge de apariția căpușilor. Este în acest moment o invazie de căpușe? Au apărut deja, timpul au apărut, permite? Da, au apărut căpușele și mai ales acolo unde sunt și animale chiar și domestice, câini, pisici, care intră prin vegetația respectivă. Bine ar fi să evităm plimbările prin iarbă acum în această perioadă cu animalele, pentru că aceste animale transportă căpușele dintr-o parte în cealaltă. Însă vreau să spun pentru toată lumea să înțeleagă că căpușele sunt insecte, sunt acarieni, doar că sunt un pic mai mari decât cei care îi vedem noi pe frunze, pe frunzele plantelor, și se combat numai și numai cu insecticide acaricide. Bine ar fi să aplicăm, de exemplu, produsul Envidor. Este foarte, foarte bun pentru așa ceva, însă trebuie aplicat la un interval de aproximativ o lună de zile tratamentele, mai ales acolo unde se joacă copiii pe iarbă sau așa ceva. Trebuie repetate tratamentele? Trebuie repetate tratamentele, deci făcut o dată pe lună tratamentul în zona respectivă și atunci cu siguranță nu mai avem probleme. Cred că tot cu un insecticid va trebui să intervenim și în cazul Dariei, care ne reclamă faptul că pe orhidee au apărut pete maro închis pe frunzele de orhidee. Avem și pozele trimise de Darie. Haideți să vedem despre ce este vorba și să-i dăm și un tratament. Deci au apărut pe frunzele de orhidee pete maro. Dacă apar petele maro, nu știu dacă sunt boli sau nu se vede cum trebuie. Dar poate să fie urmarea unor înțepători de acarieni sau ori nu, poate să fie și un accident. Multă lume mai trece, mai udă, mai atinge. Orhideea este foarte sensibilă. Însă eu aș recomanda să folosească produsul Ditane în combatere. Iar dacă vede petele maro care sunt acolo, și în special și pe tulpiniță sunt, și pe dosul la frunză, pe nervura principală, și cu unghia merg jos, atunci este un păduche țestos și acolo va trebui să intervenim cu un insecticid acaricid și să facem tratamentul. Trei tratamente trebuie făcut în interval de o săptămână fiecare. Să prindem faza în care mișcă insecta și atunci putem să o omorâm. Cred că despre păduchele țestos este vorba și în cazul pozelor trimise de Cati la lămâi, de Stanca și de Octavian. Ei ne-au reclamat și ne-au trimis și niște poze cu lămâi. Eu am observat pe frunze aceleași carapace, da, a păduchelui țestos. Același lucru trebuie să facă același și ei? Același lucru. Aici este vorba de altceva, despre alternaria, și aici este o boală care se tratează destul de greu. În primul și în primul rând a trebuit eliminat tot ce e uscat, pentru că nu mai revine acolo. Iar dacă sunt păduc țestoși, atunci nici de cum nu trebuie
dați cu o cârpă udă, șterse frunzele, pentru că Haideți să vedem și pozele trimise de Stanca și de Octavian la Lămâi. Cred că aici este vorba despre... Da, să văd deja. Să văd, păduchii țestoși și nu numai păduchi țestoși, sunt și acarieni eriofizi. Ăsta e acarian. Ăsta este un acarian, se combate foarte, foarte simplu și ăștia sunt păduchii țestoși. Ăștia de aici sunt păduchii țestoși, uitați. Pe nervura principală se instalează. Să nu încerce să-i spele cineva cu apă, cu detergent, pentru că face rău plantei. Aplicat insecticide, acaricide, permanent, la trei tratamente, la interval de o săptămână și rezolvă problema. Trebuie să ținem cont de faptul că acești păduchi țestoși sunt protejați de acea carapace și exact. Se... Și numai când produsul intră în frunză, insecta se hrănește și odată cu ingeră și insecticidul și atunci moare. Dar ia o perioadă de, chiar mort stă acolo, perioadă de până când cade și carapacea respectivă jos. Alex ne spune așa că la el în oraș există o invazie de gândac păros și l-au încercat să le elimine cu anumite insecticide, da. Singurul Calypso care a dat ceva rezultate și ne... Dar nu este mulțumit, văd că de da. Calypso, eu i-aș recomanda să folosească Envidorul sau Landexul, este un produs perfect pentru coleopterele respective, sau Nurel D sau Reldan. Sunt multe insecticide care merg pentru asemenea insecte, însă trebuie neapărat văzut evoluția insectei și acolo făcut tratamentul, pentru că nu este chiar așa de simplu. Trebuie să facem tratamentul în general în tot mediul înconjurător acolo, adică în livada respectivă, pentru că insecta în momentul când vede că facem tratamentul zboară de pe o plantă care o tratăm pe o plantă care nu-i tratată și atunci avem probleme. Raul ne spune așa, am cumpărat produsul Cumulus, vă rog să-mi dați câteva detalii despre tratamentele împotriva făinării la măr, eficiență și repetarea acestui tratament. Eu am recomandat pentru combaterea făinării, dacă nu dorește să facă în fiecare zi tratamentul, atunci să folosească produsele sistemice, nu produsele de contact, deci cum ar fi de exemplu Score sau Sistein Forte, sau este un alt produs foarte, foarte bun, Strobi, care se poate utiliza în combatere, și tratamentele se fac la un interval de aproximativ 3-4 săptămâni și produsele respective sunt și curative, nu numai preventive, sunt, dacă avem probleme cu instalarea făinării, și rezolvă și problema tratamentului ca atare. Produsele de contact nu prea rezolvă tratamentul. Odată instalată boala, cu produsele de contact nu putem face mare treabă. Florin ne spune așa, dacă a folosit derbicidul Dual Gol, la cât timp poate să cultive salată și spanac? Deci acolo este o problemă, pentru salată și spanac nu se folosește Dual Gol. Nu este recomandat. Este un alt derbicid, Kerb se numește, pentru salata și spanacul sunt niște plante extrem de sensibile la erbicide. Aș vrea să mă mai adresez o întrebare și va fi cumulată cu o întrebare a mai multor telespectatori legată de gazon. Cum poate să combată trifoiul din gazon și cum poate să combată mușchii din gazon? Deci eu am pus, în momentul în care avem un gazon instalat undeva lângă casă și unde sunt copii care, mă rog, pot să îi deranjeze erbicidele pe bază de 2-4D, atunci trebuie să folosim fie produsul Mustang, fie secator. Sunt erbicide care nu au miros și adică pe spațiul respectiv se poate intra a doua zi. La produsele pe bază de 2-4D, împreună cu dicamba, acolo și trebuie să folosim și produsele pe bază de dicamba, pentru că sunt mult mai penetrante, mult mai bune și combat trifoiul din gazon, fără nicio discuție. Însă
noi distrugem masa foliară a trifoiului, nici de cum rădăcina. Când apare, deci erbicidarea trebuie să fie prezentă tot timpul anului, adică de câte ori apar primele frunzulițe la trifoi, să facem erbicidare. Trifoiul alb, în general, nu răsare pe toată suprafața. Răsare aici o tufă dincolo alta. Să facem precizarea că și mușchii apar exact, grație acestor burieni care mențin umiditatea. Umiditatea și acolo unde există și multă umbră. Și aia poate fi corectată fie cu superfosfat, să împrăștiem pe suprafața respectivă superfosfat, sau să aplicăm erbicide, cum am spus, pe bază de dicamba și după ce se usucă mușchiul să îl greblăm. Și atunci se rezolvă problema. Pentru că se apropie sărbătorile pascale, aș vrea să venim cu o recomandare de cum să vă înfrumusețați casa sau masa de Paște, iar un artist floral a venit în sprijinul nostru. Haideți să urmărim materialul. Astăzi o să vă prezint un aranjament cu temă pascală, deoarece se apropie sărbătorile. Și fiecare dintre noi dorește să aibă pe masa de Paști un decor cât mai frumos. În primul rând, am ales un coș foarte decorativ, o lumânare care va fi aprinsă în noaptea de înviere și un burete umed. În acest burete vor fi puse florile. Am ales flori de primăvară, rezii, lalele, narcise. După stabilirea felului aranjamentului, un lucru deosebit de important îl reprezintă ceea ce numim noi cu toții verdeață sau, tehnic vorbind, baza aranjamentului. În cele mai multe dintre cazuri se aleg frunze rezistente, care nu necesită multă apă. Urmează apoi aranjarea propriu-zisă a florilor și aici avem câteva reguli precise. În primul rând, acoperim vasul în care se află buretele cu verdeață. Este foarte important ca la sfârșit buretele să nu se vadă absolut deloc. Forma aranjamentului poate fi prestabilită sau vine foarte natural în momentul în care realizăm aranjamentul sau alegem vasul sau chiar în funcție de flori. Pentru a da aranjamentului mai mult stil, nu trebuie omise florile de o eleganță deosebită. Pe lângă florile galbene o să folosim și hipericum, care sunt aceste bobițe roșii. În principiu o să fie flori de primăvară, deoarece este sezonul lor. Important pentru un aranjament floral este ca florile să fie grupate pe culori sau pe specii. De obicei, eu le grupez din punct de vedere cromatic. Dă mai multă eleganță și stil aranjamentului. Consider că acestui vas se potrivesc și flori mai deosebite, precum ar fi Orhidea Phalaenopsis. De asemenea, vom folosi crizanteme Yoko, deoarece au o culoare vibrantă, un verde crud, care este specific primăverii. Așezăm verdeața în așa fel încât, din orice unghi ne-am uitat la aranjament, să nu se vadă buretele. Aceste crenguțe de alun se încadrează foarte bine în tema aleasă, și anume cea pascală. După ce am poziționat florile, urmează să așezăm ouăle roșii de Paști. Așadar, am poziționat verdeața și florile în jurul lumânării, pentru ca flacăra să nu distrugă petalele. Ultimele detalii, precum un spray de luciu pentru frunze sau bobițe de hipericum, dau nota finală a aranjamentului, cea festivă. Acesta este un aranjament pentru masa de Paști. Puteți să-l realizați și dumneavoastră acasă. Și nu uitați că acest aranjament poate ajunge oriunde în lume.
Aceasta a fost emisiunea Ce vor plantele de astăzi. Vă așteptăm și duminica viitoare, tot la ora 9, în direct cu noi. Până săptămâna viitoare, să aveți toate cele bune!